Nici nu să mă mai împac cu Jador. Relația de prietenie dintre Jador și Bogdan Mocanu nu mai poate fi reparată nicicum. De atunci vorbește prost, mi-a apucă de mici. Cele mai recente declarații făcute de Bogdan Mocanu au ajuns la urechile cântărețului de muzică de petrecere, iar acesta a reacționat în exclusivitate. Bogdan Mocanu și Jador nu își mai vorbesc. Prietenia lor s-a sfârșit. Dacă până acum Jador avea câte o vorbă bună de spus despre fostul său prieten, încercând să înmoaie tensiunea care azi nu mai poate fi ascunsă. De data asta, manelistul a fost extrem de tranșant. Trec prietenul tău, Mocanu, nu mai vorbesc cu Bogdan, nu mai sunt prieten cu el. Nu vrea să mai audă nici în ruptul capului de Bogdan Mocanu. Tovărășia dintre cei doi foști concurenți de la Puterea Dragostei s-a rupt în timp, Bogdan susținând în repetate rânduri, în diferite intervenții publice, că atitudinea lui Jador s-a schimbat de când a devenit extrem de popular. Am decis să ne facem treaba fără prea multă prietenie. Cele mai recente afirmații făcute de Mocanu la adresa lui Jador au fost mai dure ca niciodată. Bărbatul a declarat că băcăoanul îl bârfește pe la spate, pe unde apucă, și că dă bani pe melodii proaste pe la tot felul de studiuri, după ce i s-a tăiat colaborarea cu el și Nicolas Sax. Bogdan Mocanu a spus că nu mai există nicio cale de împăcare între el și celebrul manelist. Conform mărturisirilor făcute de Jador, cea mai urâtă ceartă dintre ei a avut loc în luna decembrie anul trecut. Atunci s-a produs, practic, ruptura definitivă. Mocanu îl acuză pe manelist că îl vorbește de rău peste tot. Chiar nu o să ne mai împăcăm. Ne-am certat în decembrie și de atunci vorbește prost de mine pe unde apucă. Am auzit că a început să cumpere niște piese foarte proaste din studiuri, cu bani mulți și piesele sunt proaste, pentru că nu mai poate să lucreze cu Bogdan Mocanu și Nicolas Sax, dar asta este. Succes! A spus Bogdan Mocanu. Nu mă interesează ce spune acest om. Chiar nu mă mai interesează, asta îți spune fratele tău, este reacția lui Jador.